deosebită plăcere să vă prezint câțiva membrii noi ai familiei FC Botoșan. Evident, schimbările noastre nu au fost radicale, avem doar 4 membrii noi. Mergem pe o bongenitate, mergem păstrarea unei consistențe a echipei actuale, a celei pe care ați văzut-o în ultimele etape din anul trecut. Sperăm să ne atingem obiectivele și datorită implicării jucătorilor și datorită, bineînțeles, contribuții deosebite a domnului antrenor Liviu Ciobotariu. Voi începe prin a prezenta pe domnul Laurențiu Buș, care este, poftim, te rog, Laurențiu. Îl cunoașteți foarte bine, a mai fost la FC Botoșan. Câteva cuvinte despre ce ai mai făcut în ultimii ani. În ultimul an, mai precis. Spune ceva despre tine, Laurențiu. Bună ziua, în primul rând, mă bucur să vă revăd. M-am întors plic de speranțe și consider că dacă începem bine campionatul, avem șanse reale să ne calificăm în treabă. După cum bine știți, am făcut și o achiziție pentru postul de cel de-al treilea portar al echipei, în persoana domnului Iulian Ancatrib. Te rog, Iulian. În primul rând, sunt foarte bucuros pentru acest pas în cariera mea și împreună sper să ajutăm, să ajut la îndeplinirea obiectivelor. Mulțumim. După cum bine știți, Tolea Ianoș Brânză, portarul nostru, a fost împrumutat până în vară la formația de Liga a doua Petrolul Ploiești.